Hei, salutare toată lumea! Eu sunt Ali de la HyperBeast și, după cum a spus și fratele meu, am revenit cu al treilea episod din Cristi și Ali World. O să-i schimbăm numele. Și după cum vedeți, am făcut eu casa off camera, am adus la geam. Stați, așa. Și scuzați-mă dacă vorbesc un pic pe nas, l-am înfundat. Și uitați, trebuie să mai pun ușa că nu știu cum am uitat. Mi-am pus toate lucrurile într-un chest, uitați. Și mi-am făcut și o hartă. Nu întrebați de unde mi-a luat harta, fiindcă mi-am luat-o de pe Creativ să nu mă pierd până îmi fac eu una și pot să arunc pe asta după ce o să-mi fac. Să nu mă pierd de aici, pot să arunc și acum și că am harta, nu mă pierd. Și da. Stai să luăm pământul ăsta și ăsta. Hai să facem o ușă. De fapt, 3 uși, ca așa se face. O punem aici. Stai, că mie nu-mi place să stau și să chestii astea. Stați, că nu găsim, păi stați puțin. Uite, numai aici mergi să faci buton. Stai să iau butonul. Ana nu merge pe geam. Ia stai să închid ușa, să vedem dacă funcționează. Da, funcționează. Și astăzi o să facem o fermă de legume. Bine, o să mă duc să iau niște grâu. O să fac o sapă. Așa, de haide să iau iarbă. Că din iarbă îți silințe. O să fie puțin problemă cu abandonul, o să fie problemă, fiindcă am niște geamă acolo. Sau, o să vedem. Scuzați-mă. Și trebuie să facem aici să ne dea semințe. Și mergem numai cu mâna. Nu mergem cu altceva. Uitați semințe. Bine, acum nu trebuie să mă dai de semințe, fiindcă sunt la început. Așa. Da, și în acest episod o să-i fac o promovare lui Vice. O să-i las canalul în descriere. Da, a început să plouă. Foarte urât că a început să plouă. Luăm și spargem. Hai că ne ajung 10 semințe. Repede facem o sapă. Stați puțin. Să șterg nasul. Gata, mi-a zis fratele meu ceva, să spun să mă uit pe ceasul. Da. Stați puțin, de 3 minute. Așa, și hai să facem o sapă repede. O sapă, care nu prea avem timp. Și să facem aceea casă aici. Plantăm, facem o grădină mai mică. Sau hai să facem aici. Uite. Aici. Apoi o să caut eu off camera. Fiindcă nu stau acum să caut. Să caut apă. Și l-am nici găleată. O să mă joc eu off camera. Hai, eu zic cu mai mare de... O să vedeți cât de mare o facem. Și pentru cei care nu știați, morcovii se găsesc la vinegeri. Cred că o să găsim un sat, nu știu. Stați, am greșit aici. El lăsați că o să usuce el. Aici facem o gaură. Uitați că am o lopată, uitați, și cu o hartă nu avem cum să ne pierdem. Și trebuie să luăm încolo pentru apă. Trebuie să-mi iau, uite, să iau lopata, să sar mai repede, fiindcă nu prea avem timp. Uitați, cu lopata e repede, chiar dacă e aceea de piatră și de iron. Asta nu contează. Așa. Hai să săpăm. Deci că te-am făcut acolo 1, 2, 3. Așa.
3, 2, 3. Stați puțin. O să termin video și o să închid episodul. Așa, nu băgați seama ce s-a auzit. Așa, eu am fost Ali de la Hyperbeast. Cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!